Bună! O să fac un video în care o să prezint câteva produse pe care le folosesc pentru păr și plus unele pe care le folosesc pentru igiena personală. Înainte de baie folosesc acest Black Castor Oil, este ulei de ricin. Aceasta este planta de ricin. Este un ulei foarte dens de culoare galben portocaliu. Se masează părul înainte de baie, se lasă vreo 2-3 ore sau jumătate de oră, cel puțin, înainte de a spăla părul și ajută la întărirea părului, replenishes, îl completează, rejuvenates, îl întinerește, nourishes, îl hrănește. După care spăl părul folosind acest șampon cu ulei de argan din Maroco. O formulă precisă, unică, cu ulei de argan din Maroco, ajută la penetrare, până la penetrarea părului, îl redă puterea, strălucirea, softness, îl face mai moale și seductiv. Deci spălă părul cu acest șampun, după care folosesc acest balsam care de asemenea este cu ulei de argan de Maroco și are aceleași proprietăți. Deci după spălare masez scalpul cu acest balsam, îl las pe păr cât timp îmi spăl restul corpului. După aia, după 5 minute, să spunem, îl plătesc. Iar după baie, folosesc, după ce mă usuc, și folosesc acest spray, de asemenea cu ulei de argan de Maroco, pentru a fi aplicat la scalpul părului. Are aproximativ aceleași proprietăți, nu face ca părul să fie uleios după aplicare. De obicei, după aplicare îl tamponez un pic cu un șervețel și nu dă părului o senzație de lucios, îl lasă natural, fără să pară a fi uleios. Acesta redă de asemenea puterea părului, ajută pentru evitarea despicării vârfului părului și de asemenea îi dă o strălucire aparte. Înainte de a avea acest spray cu ulei de argan, foloseam de asemenea, pentru că avem scalpul uscat, foloseam această cremă pe care am luat-o din Tesco, care de asemenea hrănește, este pentru piele uscată. Iar după ce aplicam această cremă, un strat subțire, ea se intră foarte repede în piele. Am scăpat de senzația de piele uscată. De asemenea, această cremă are 75 de ml, nu este foarte mare, chiar dacă pare din unghiul din care o filmez. Se vede comparativ cu mâna mea. Această cremă o folosesc și pentru față, este foarte bună, cu ingrediente naturale. Am dat 6,50 lei pe ea. Acest spray cu ulei de argan este 9 lire, 9,50 lei. Balsamul de păr 3 lire și șamponul tot 3 lire. Se vede că sunt versiuni mici, cantități mici ale acestor produse, 88 de
ml. Se găsesc și produse în cantități mai mari, cu prețuri puțin mai ridicate. Iar acest ulei de argan, cred că am dat aproximativ 8 lire pe el, tot din Tesco. Alte produse pe care îmi plac foarte mult și care vreau să le prezint este acest deodorant Acogio de Giorgio Armani. Așa arată, miroase foarte super frumos. Și este foarte bun. Mai am această pasta de dinți Colgate Max White Ultimate. Scrie pe ea, predă până la 15 ani din decolorarea dinților. A fost 25 de lire, uitați cantitatea, 75 de mililitri, 25 de lire și am luat 24 și am luat-o cu 10 lire mai puțin la ofertă. Acum am văzut că nu mai are această ofertă, este prețul întreg de 24 de lire și mai am un produs care îmi place foarte mult, pe care l-am cumpărat de asemenea din Tesco. A fost 6 lire, parcă are 500 de mililitri și am dat, tot așa l-am găsit la reducere cu 2 lire, cred, sau nu mai știu, 4 lire 50, cred că am dat pe el. Și era 6 lire prețul normal, cu peppermint și eucalipt. 100% natural fragrance. Mirosul este natural, să vă arăt. Redă o senzație de fresh în timpul spălării și de asemenea se simte un miros natural, exact cum era în grădina mamei când se cucea menta. Astea sunt produsele care îmi plac foarte mult și pe care o să le mai iau de la Tesco. Pentru bărberit folosesc un Gillette Fusion 5X Action pentru piele senzitivă cu almond oil. Almond sunt nuci. Și mai am aici un parfum Invictus pe care îl folosesc și îmi place cum miroase, de la Paco Rabanne, Invictus Premium Platinum. Pentru bărberit am acest aparat Gillette Power cu electric, cu vibrații. Dacă doriți, recomand aceste produse, sunt de calitate bună și îmi plac foarte mult.